dragilor! Eu sunt Abi și astăzi vom pregăti o rețetă cu istorie în cadrul poveștilor noastre culinare. Mai întâi vrem să vă mulțumim că ne urmăriți, că ne încurajați și ne oferiți feedback-ul vostru. Dacă vă plac rețetele noastre, nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul de notificări. Am călătorit de câteva ori în Spania, unde am descoperit un fel de mâncare servit foarte des acolo și anume paella. Este o mâncare tradițională spaniolă de pe coasta de est din zona Valenciei. De la această zonă a căpătat numele de paella valenciană. Este o mâncare tradițională care s-a răspândit și în celelalte zone din Spania, fiecare adaptând-o la ingredientele locale. Eu astăzi nu am pretenția că prezint o paella tradițională, ci mai degrabă o interpretare proprie a acestei rețete, așa cum am adaptat-o pentru a fi pe placul familiei mele, care, bineînțeles, include orezul, carnea de pui, roșiile, uleiul de măsline și boia de ardei. Haideți să pornim la treabă și să vă arăt cum pregătesc eu paella în bucătăria mea. Pentru această rețetă folosim 400 g orez cu bobul rotund, 400 g pulpe de pui, 200 g roșii tocate din conservă, o cană de apă, 60 ml ulei de măsline, o linguriță ierburi de Provence, o jumătate de linguriță turmeric, o jumătate de linguriță boia de ardei afumată, pătrunjel proaspăt, sare și piper după gust și 1,2 litru de apă sau supă. Mai întâi tăiem carnea în bucăți mici, după care o condimentăm cu sare și piper. Punem o cratiță cât mai largă pe foc, în care adăugăm uleiul și îl lăsăm puțin să se încălzească. Când uleiul s-a încălzit bine, adăugăm carnea. Gătim carnea până se rumenește bine pe toate părțile. Adăugăm o cană de apă și lăsăm la fiert până scade toată apa. Acum adăugăm roșiile tocate, turmeric, ierburile de Provence și boia de ardei. Și lăsăm pe foc până se evaporă tot lichidul. Ce sos fain s-a format! După ce s-au gătit și roșiile, adăugăm apa fierbinte, cei 1,2 litru. Este și mai bun dacă aveți supă la îndemână. Și lăsăm pe foc până începe să clocotească. Când apa clocotește, adăugăm orezul. Este un orez cu bob rotund. Amestecăm și gustăm să vedem dacă îi mai trebuie puțină sare. Mai are nevoie de sare? Mai mult așa. Mai amestecăm doar o dată. Din momentul acesta lăsăm la foc mare pentru 10 minute fără să mai amestecăm. Între timp, pornim și cuptorul la 250 de grade Celsius la programul cu căldură sus și jos, fără ventilație. Îl terminăm de gătit în cuptor. Alte 10 minute. Este gata! Iar acum o lăsăm la odihnit pentru 5 minute. Ce sfârâie! Iar acum nu ne rămâne decât să o ornăm, că nu se poate gusta fără să o ornăm, da? Cum dorește fiecare. Eu am ales niște felii de lămâie și puțin pătrunjel. Și acum puțin pătrunjel. Iar acum
partea cea mai așteptată. Și cu puțină lămâie. Este plină de aromă această paella, turmenicul îi dă un gust puțin dulceag, iar lămâia completează perfect acest gust dulce acrișor. Sper că v-a plăcut varianta mea de paella. Consider că este un punct de plecare de unde fiecare poate să adauge alte ingrediente de interes pentru familiile voastre. După cum ați văzut deja, este o rețetă care se prepară ușor și repede cu ingrediente la îndemână. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi, nu uitați să dați un like, share ca să afle și prietenii voștri și să vă abonați la canalul nostru. Iar pentru cei cărora le place să citească, încercăm să pregătim câte un articol cu fiecare rețetă pe blogul meu. Găsiți linkul în descriere. Vă mulțumim pentru că ne urmăriți, iar până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Da? Cum dorește fiecare. Eu am ales niște feliuțe de măslină. Doamne, niște feliuțe de măslină. Eu am ales cu felii de măslină.